Asta e fata mea, Phoebs! Despre asta vorbesc. De ce te comporți așa? Nici măcar nu e fiica ta. Dar este. Phoebe noua regină a grupului Watts. Este fiica mea. 3, 2, 1, împinge! Bună treabă! Respiră! 3, 2, 1, împinge! Felicitări! Este o fetiță. Ei, fata mea scumpă, doar pe tine te mai am, mica mea speranță. Edith, ești prietena mea cea mai bună. Fetele noastre au aceeași zi de naștere, de parcă universul îmi mai dă o șansă ca să pot îndrepta totul. Soțul tău a murit conducând pentru noi, pentru mine. Mă gândesc la asta în fiecare zi, Edith. Mereu o să mă învinovățesc. Îți datorez ție și bebelușului tău totul. Iubire, să cumpărăm casa de lângă și să-i o dăm lui Edith. O să fim vecini. Ne vom crește fetele una lângă alta, ca pe surori. Mulțumesc, Claire. Edith? O, Doamne! Bebelușul meu! Stai. Ești sigură de asta, Edith? Dacă află Claire... Nu o să afle. Doar medusă. Târfa aia arogantă. Ce are ea și eu nu am? Nu e mai deșteaptă, nu e mai sexy, e doar norocoasă, născută cu totul pus pe tavă. Directoare? Directoare pe naiba! Și după are și tupeul să mă facă secretara ei, de parcă îmi face un favor. Soțul meu minunat, tot ce trebuia să facă era să se prefacă șofer, să se apropie de Claire și să o distrugă. Idiotul a reușit să se omoare singur înainte să încerce măcar. Dacă nu o pot învinge așa, o să o fac să îmi crească fata ca pe o prințesă. Și o să-i cresc fiica în iad. O să-i fac eu îngerașul iubit să plătească pentru tot prin ce am trecut eu. E ok, fetița mea. Nu o să las pe nimeni să te rănească. Vreau să văd că încerci să-mi rănești fata. Mamă, tată, cum arăt? Absolut superbă! Fata mea poate purta și un sac și tot ar fi în centrul atenției. Phoebe, arăți de-a dreptul minunat! Ai vrea să vezi cadoul pe care l-am luat? Sigur, mătușa Edith, îmi place tot ce mi-ai tu. Ce îngeraș scump ești! Frumoasă și politicoasă, nu ca asta. Proastă ca o piatră, cine știe de unde am moștenit asta? Edith, ai lovit-o iar pe Lucy? Nu poți crește un copil așa, trebuie să fie o soluție mai bună. Așa merită. E mereu morocănoasă, de parcă lumea îi datorează ceva. E mereu nesuferită. Doar privind-o îmi face pielea de găină. Ce, ai nevoie de invitație să-i spui bună lui Phoebe? Scuze, mamă, nu am vrut eu. Doamne, Edith, e fiica ta, nu un sac de box. O tratezi de parcă e fata inamicului tău sau ceva de genul. Oh, e chiar un blestem. Are noroc că nu am îngropat-o încă. Gata!
Vine ziua lor de naștere. Vrei să o vadă toată lumea în halul ăsta? Phoebs, iubito, du-o pe Lucy sus. Ajută-o cu rănile. Deci, se aude că îi vei lăsa compania lui Phoebe la petrecere. E adevărat? Da, ăsta e planul. De ce? Eram curioasă. Phoebs e o stea. E născută să conducă. Perfect. Phoebe e sângele meu. Cum vei semna actele, o iau înapoi și te voi arunca în stradă fără niciun ban. Tu chiar crezi că fata pe care o chinui de 18 ani e a mea? Abia aștept să văd cum ți se va nărui lumea când vei afla adevărul. Eu nu vreau să-ți murdăresc covorul. E un covor, nu un exponat. Dacă se murdărește, îl curățăm. Haide! Camera ta e superbă. Exact ca tine. Mama ta mi-a dat asta. Dar vreau să o ai tu. O să stea mult mai bine decât mie. Nu, nu pot. E a ta și dacă mă vede mama cu lucrurile tale, o să mă omoare. Lucy, te apăr eu. Și oricum, vine și ziua ta în curând. E un cadou dat mai devreme. Mersi, Phoebs. Fata, arăți incredibil! Mama, nu e superbă cu rochia asta? E minunată. Lipsesc doar pantofii potriviți. Sunt cadoul meu de ziua ta de naștere. Hai, probează-i, vreau să văd. Oh, mătușă Claire, mulțumesc! Voi sunteți singurele drăguțe cu mine. Hoață mică! Îi furi rochia lui Phoebe acum? Mătușă Edith, oprește-te! Eu i-am dat-o! Oh, i-ai dat-o tu? Ție nu ți-a plăcut? E ok! Uite, ieșim împreună și îți mai cumpăr 10! Poți alege tu! Nu despre asta e vorba! Petrecerea e în 2 zile. Facem 18 ani. Am dulapuri pline de haine, dar Lucy nu are nici măcar o rochie bună. Nu a purtat nimic nou de ani de zile. Oh, iubito, ești prea drăguță pentru binele tău. Plus, să dai haine de designer gunoaielor ca ea e o risipă de material. Te rog, nu mai vorbi așa despre ea. E crunt. La cât de nesimțită e, nu cred că o deranjează. Dă-o jos! Pantofii, rochia, tot! Nu ne jucăm de-a prințesa! Pantofii sunt cadoul meu pentru Lucy. Spune-mi, Edith, chiar vrei să vină la majoratul ei cu nimic frumos de îmbrăcat? De ce nu? Adică asta merită. Fetele ca ea nu se joacă de-a îmbrăcatul. Edith, e fiica ta, cum poți spune asta? Haide, nu este vreo păpușă de porțelan. Plus că puțină disciplină n-a omorât pe nimeni. La ce naiba te uiți? Am zis dă-o jos. Acum! Tot nu te miști? Ok, te ajut eu. Nu! Nu, mamă, te rog! Nu, stop! Scuze! Mamă, îmi pare rău! Oh, Doamne, Lucy, sângerezi! Nu atinge, Phoebs, e murdară! Ratată jalnică! Uite, i-ai stricat rochia lui Phoebe! De ce nu vrei să mori odată? Mamă, îmi pare rău! Nu-mi spune așa! Nu mai plânge! Ridică-te! Cere-i scuze lui Phoebe! Ajunge! Uită-te la ea! E îngrozită! Oh, Phoebe! Te-a speriat? E numai vina ta! Neisprăvit-o! Ieși naibii afară de aici! Nu vreau să murdărești covorul lui Phoebe cu sângele tău murdar! Mamă, îmi pare rău, mamă! Mamă, Lucy nu e fata lui Edith? De ce e așa de rea cu ea? Aș vrea să știu, iubito. Poate pierderea tatălui lui Lucy așa tânără a afectat-o. Poate a schimbat-o în moduri pe care nu le-am realizat. Ar trebui să facem ceva. A sunat groaznic. Nu e treaba noastră, iubito. Edith,
Când o să afli în sfârșit că fata pe care ai torturat-o în toți anii ăștia e sânge din sângele tău, sper că te va roade pe dinăuntru. Salut! Bună! Mulțumesc! Mătușe Edith! Doamne, Edith, ce-a pățit Lucy la picior? Oh, i-a stricat rochia lui Phoebe, deci a fost pedepsită pe măsură. Oh, haide, nu face scandal. Copiii își revin repede, e bine. Edith, astăzi e și majoratul lui Lucy. Orice s-ar întâmpla, nu pui mâna pe ea, mai ales astăzi. Relaxează-te, dacă îmi face probleme o aruncăm la subsol. Nu o lăsăm să strice ziua lui Phoebe, nu cu energia ei rea. Exact! Azi este doar despre Phoebe. Lucy e aici doar ca să te ajute cu rochia și să tacă din gură. E fiica ta, Edith, nu servitoarea lui Phoebe. Oh, Claire, sunt doar secretara ta, ții minte? Deci e clar că Lucy nu e la același nivel ca Phoebe. Și în plus să te ajute cu rochia e un privilegiu pentru Lucy. Phoebe, ce ai pățit la mână? De ce e bandajată? Claire? Cum ai lăsat-o să se rănească la mână? E doar o zgârietură, Edith, e bine. Câteva zile și își revine. Știi cum sunt copiii. Cum poți spune asta? Mâna aia valorează milioane, nu înțelegi? Ajunge! Din cauza ta s-a rănit la picior. I-ai distrus camera bătând-o pe Lucy. Ai spart sticla. Strângea după tine atunci când s-a tăiat. De ce nu făcea servitoarea asta? Ce fel de părinți își lasă copilul să-și adune cioburile? Phoebe e matură, are grijă de propriul ei spațiu. E doar o zgârietură mică, Edith, dar mâna lui Lucy e tăiată toată și bandajată. Nu e același lucru. Lucy e tare, e făcută pentru asta. Să nu îndrăznești să le compari. Bine, bine, hai să ne calmăm. Doamnă Watts, nu o lua personal, sora mea exagerează uneori când e vorba de Phoebe, ok? Da, adică o să moștenească milioane, nu? O să semneze tranzacții de milioane într-o zi. Pe când Lucy e făcută să spele podele. Dacă își strică mâinile, cui pasă? Pentru asta le are. Deci, lasă-mă să înțeleg. Nici nu clipești când fiica ta sângerează, dar fata mea are o mică tăietură și îți ieși din minți? Dacă nu știam mai bine, aș fi zis că Phoebe e fiica ta. Claire! Păi suntem cele mai bune prietene din totdeauna. Mereu am tratat-o pe Phoebe ca și cum ar fi a mea. Și cum să nu iubești. Phoebe a fost un îngeraș dulce din prima zi. Da, adică Lucy nu se compară cu Phoebe. Phoebs, iubito, ai doar un lucru de făcut. Doar bucură-te de viață. Adică părinții tăi sunt plini de bani. Fă-i să-ți cumpere pantofi și genți și tot ce strălucește. Lasă chestiile plictisitoare, să cari, să cureți. Lasă-o pe Lucy. De asta e ea aici. Îți tratezi propria fiică ca pe o servitoare. Oare îți vei păstra zâmbetul ăla când afli adevărul? Oh, Claire, ai pregătit actele pentru acțiuni? Da, am făcut-o. Iar o face, îi strici surpriza cea mare fiicei mele. Stai, serios? Mamă, am doar 18 ani. Deja îmi dai acțiuni în companie? Normal că-ți dă, Phoebs. Ești minunată, ești frumoasă, ești născută să conduci. Și sunt așa mândră de tine, iubito. Păi, ea e mândria și lumina mea. Nimeni nu se compară. Și vreau să zic, nimeni nu se compară cu fata mea. Dă-te mare, Claire. Odată ce Phoebe primește acțiunile, voi da vestea bombă. Compania ta va fi a mea. Alo? Rezultatele sunt gata. O să-i zic fratelui meu să le ia. Mătușa Edith, ce rezultate? Doar o surpriză pe care o pregătesc. Una pe care nu o vei uita. Alta? Deja mi-ai dat atât de multe. Oh, ai încredere în mine, iubito. O să înțelegi totul foarte curând. În regulă, toată lumea e aici. Haideți să intrăm. Păstrează vestea cea mare pentru public, ok, Edith? Continuă să zâmbești, Claire, pentru că derapajul tău public este tot ce am visat. Mișcă! Hei, ce mai faci? Bună, bună. Arăți bine. Cine este lângă Phoebe? De ce e îmbrăcat așa? E servitoarea ei?
nici nu își ridică capul. E un fel de pedeapsă? Stă lângă Phoebe. Sunt ca lebăda și rățușca cea urâtă. Claire, spui că suntem prietene, dar atitudinea ta de regină moralistă îmi provoacă greață. Ghici ce? Îți calc mica prințesă în picioare de 18 ani. E timpul să vezi și tu cum e. Mulțumesc tuturor că ați venit să o sărbătoriți pe fiica mea, Phoebe Watts, la majoratul ei. Bravo, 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 bravo! Bravo! Astăzi avem încă o aniversare specială de 18 ani, fiica prietenei mele, Lucy. Stai, ea nu lucrează aici? Cine își trimite copilul îmbrăcat așa? Oh. Nici un pic de stil. Unde e mama ei? Majoritatea dintre voi îi știți povestea lui Phoebe. Admisă la Harvard Business School la 15 ani, a absolvit la 17 ani și deja e pe val în grupul Watts. Asta e fata mea, deșteaptă, frumoasă, clar am moștenit asta de la mine. Deci, astăzi anunț oficial. Astăzi îmi transfer toate acțiunile mele la grupul Watts lui Phoebe. La mulți ani, iubita mea! Acum ești acționara principală a grupului Watts. Ăsta e cadoul meu pentru tine. Primul tău pas în viața de adult și prima ta provocare reală. În sfârșit, acum să înceapă show-ul. Mamă, și dacă o dau în bară? Hei, uită-te la mine. Ești fiica mea. Eu nu m-am înșelat niciodată, iubito. Mai ții minte vacanța la schi când aveai 8 ani? În vârful pârtiei îți tremurau genunchii. Uită-te la tine acum. Nivel avansat, certificat. Câștigi toate competițiile fără efort. Ești mai puternică decât crezi. Așa e, fata mea. Ești o stea, exact ca mama ta, născută să poarte coroana. Te vei descurca, Phoebe. Toți te susținem. Super! Mulțumesc, mamă. Nu o să te dezamăgesc. O să conduc grupul Watts ca la carte. Îl duc mai departe decât a fost vreodată. Asta e fata mea, Phoebes! Despre asta vorbesc. De ce te comporți așa? Nici măcar nu e fiica ta. Dar este. Phoebe, noua regină a grupului Watts. Este fiica mea. Pot să cred. Să cred. Incredibil. Mătușă Edith, despre ce vorbești? Nu mai spune mătușă Edith. Cuvântul pe care îl cauți e mamă. Mamă, eu... Și iată-ne, să înceapă spectacolul. Edith, ți-ai ieșit din minți? Nu suntem în neveste disperate. Nu poți spune așa tâmpenii fără motiv. Ieri am dus-o pe Lucy la spital. Unul dintre doctorii de acolo m-a recunoscut. A izbucnit în lacrimi și a spus că el ne-a schimbat bebelușii la naștere. Nu a mai rezistat vinovăției și vrea doar să rezolve totul. Edith, spune-mi, te rog, că glumești. Ăsta chiar nu e momentul potrivit pentru dramele tale penibile. Da, bună încercare. Noi am crescut-o pe Phoebe. Nu are cum să fie a ta. Edith, știu cât de mult ții la Phoebe, dar te-ai gândit vreodată ce i-ar face asta lui Lucy? Mamă? Ea? Eu am hrănit-o, îmbrăcat-o, i-am plătit 18 ani de școală. E mai mult decât suficient. Acum vreau înapoi ce al meu. Fiica mea reală, Phoebe. Uite-te la ea, Edith. Ai znopit-o în bătaie și acum stai aici și te crezi o mamă bună? Se numește disciplină. Oh. V-am făcut o favoare. Nu am lăsat-o să devină o prințesă răsfățată. Uite, mersi din suflet că ai crescut-o așa bine pe Phoebe, dar o preiau eu de aici. Deci, Edith, ești absolut sigură că Phoebe e fiica ta? Nu sunt proastă. Știam că o să apară întrebări.
Și de asta am făcut un test ADN. Josh se întoarce imediat cu rezultatele. Nu are cum. O, ce naiba. Tu chiar ai făcut un test ADN? Normal că da. Și știința nu minte. Phoebs, asta e marea surpriză a mamei? Îți place? Mamă? Nu? Ea nu e mama ta, eu sunt. Sunt mama ta adevărată. Doamne, Edith, destul! Rezultatele nici nu sunt aici, n-ai niciun drept asupra ei. O să ajungă imediat. Am pierdut 18 ani cu fata mea și nu voi mai pierde nicio secundă. Spune-mi, Edith, chiar ești sigură că Phoebe e a ta? Nu cred că Oare știe ceva? Normal că sunt sigură, doar eu le-am schimbat. Nu am nevoie de vreo foaie de hârtie să-mi spună ce știu deja. Toți vă comportați de parcă Phoebe nu e a mea. De ce? Lucy nu e destul de bună pentru voi? Nu e chiar Phoebe, dar e o servitoare destul de bună. Dacă nu o vrei ca fiică, o poți păstra ca să facă curățenie. Dacă obosești, te enervezi, doar dai câteva palme, șuturi, face față. Știe să suporte o bătaie. Nu sună bine? Ratat-o mică ce ești, nici măcar părinții tăi real nu te vor. Destul! N-am privit-o de sus pe Lucy și nu o să o fac vreodată. Dacă tragem concluzii pripite, nu o să rezolvăm nimic. Doar o să le rănească pe amândouă. Încă ții cu dinții de basmul tău frumos. Raportul e pe drum și când ajunge, o să fiu chiar aici, să te văd cum te destrami. Claire, înțeleg, e dureros să renunți. Te uiți la Lucy și nu o vezi pe fiica la care ai visat. Dar eu sunt mama lui Phoebe. Doar îmi iau înapoi ce e al meu de drept. Nu o asculta, Claire. Noi am crescut-o pe Phoebe. Am fost acolo la fiecare pas, fiecare julitură. Asta nu dispare doar cu câteva cuvinte și o hârtie. Claire, i-ai dat viața ta acelei fete. Adică am văzut toți, timpul tău, inima ta, tot. Tot ce este Phoebe este datorită ție. Nu poți pur și simplu să-i dai asta cuiva ca ea. Edith? Ăsta e raportul, dă-mi-l. Edith, dacă nu va scrie ce crezi tu că scrie, dacă te înșeli, Phoebe e a mea. Nu mă crezi? Testul îți va închide gura. Ieși afară. Nu ești în poziție să-mi spui tu mie ce să fac. Duceți-o în garaj. Învățați-o ce înseamnă respectul. Hai, curăță-ne, scumpo. Fă treabă bună și poate te lăsăm să pleci. Atenție! Bine ați revenit, doamnă, și felicitări pentru încă o misiune sub acoperire reușită. Nici n-ați avut timp să vă schimbați încă. Voi aranja să fie trimise niște ținute formale. Nu e timp. Duceți-mă direct la hotelul Sterling Grand. Nu pot întârzia la petrecerea de logodnă a surorii mele. Deplasarea! Hei! Nu e frumos ce-ai făcut. Doar spăl duhora de pe femeia de serviciu. Atac! Omorâți monstrul împuțit! M-a împins! Ce naiba i-ai făcut fiului meu? Ea e de vină! M-a împins! Bate-o, mami! Haide,
Ai ceva la cap? E doar un copil! Ca să fie clar, nici măcar nu l-am atins. Nici măcar cu un deget. Poți să verifici camerele de supraveghere dacă vrei. Probabil doar a vrut să se joace. În loc să-l îmbrâncești, ai fi putut să-l refuzi politicos. Fii mulțumită că te-a băgat în seamă. Nu am timp de asta, trebuie să ajung la o logodnă. Știi ce e amuzant? Și eu merg la petrecerea de logodnă. Și mireasa, Grace Blackwood, cea mai de succes tânără din California, da, e cea mai bună prietena mea. Grace? Aceeași Grace care și-a dus compania la 100 de milioane în mai puțin de un an. Iar acum se căsătorește în familia Grant, una dintre cele mai bogate dinastii din țară. Dar nu m-aș aștepta ca o femeie de serviciu să știe asta. Ea este Grace Blackwood, fondatoarea Blackwood Group. Joacă inteligent, dragă. Dacă te place, am dat lovitura. Bine, mamă! Îmi cer scuze pentru întârziere. Traficul a fost groaznic. Domnișoară Blackwood, este în regulă. Surioară, ești în regulă? Surioară? Surioară? Tu o cunoști pe sora mea? Nu, eu... Nu a fost o introducere prea prietenoasă. Luați-i de aici. Grace, te rog! O să mă revanșez față de tine, jur! Eu vă pot găzdui pe amândouă data viitoare! Oricine îmi jignește sora, nu primește o a doua șansă. Gărzi? Nu! Așteaptă! Așteaptă! Mi-a fost așa de dor de tine! Te măriți! Și ești mult prea mare ca să mai stai agățată de mine așa. Cui pasă că m-am mărit? Mi-ai promis că vei fi mereu alături de mine, indiferent de cât îmbătrânim. Nu te îngrijora, Grace, chiar dacă mama și tata nu ne mai vor. Tu ești încă alături de mine. De acum înainte, voi avea eu grijă de tine. Eu voi fi familia ta. Ai sacrificat atât de mult pentru mine ca să mă trimiți la școală. Iar acum eu mă descurc excelent în companie și mă mărit în familia Grand. E rândul meu să am grijă de tine. Ei bine, n-a fost tocmai un sacrificiu să am grijă de surioara mea. Cat, o femeie de serviciu nu are o viață ușoară. Poate e timpul să-i spun. Ei bine... de fapt... Grace, cât mai ai de gând să mă faci să aștept? Cat, el este logodnicul meu, Tony. Tony? Ea este... Serios, Grace? E petrecerea noastră de logodnă, de ce ai adus o femeie de serviciu aici? Cu uniforma aia împuțită, ce altceva ar putea fi în afară de cineva care freacă toalete? Ce, se presupune că e vreun invitat special? Tony, ea este sora mea. Oh, la naiba! Mi-am uitat poșeta în mașină. Ține-i companie surorii mele. Mă întorc imediat. N-aș fi crezut că sora lui Grace ar lucra ca o femeie de serviciu. N-aș fi crezut că sora mea s-ar mulțumi cu un bărbat care se poartă ca un căcat. Familia Grant este cu mult peste nivelul tău. Oaspeții de azi sunt elita elitei. Pe bune, dacă aș fi în locul tău, aș pleca înainte să o faci de râs pe Grace. Ori pe tine. Singura persoană pe care vreau să văd este sora mea. Nu contează ce crede altcineva. Poate că Grace te suportă, dar familia mea nu. Oamenii de serviciu nu au ce căuta la petrecerile Grant. Ieși afară. Nu ești în poziție să-mi spui tu mie ce să fac. Duceți-o în garaj. Învățați-o ce înseamnă respectul. Gărzi? Ar fi trebuit să pleci când ai avut ocazia. Dezgustător. Dintre toți oamenii pe care îi puteai scoate din sărite, tocmai pe Tony Grant l-ai găsit.
Mare prostie. Cu o față frumoasă ca a ta, poate că spalatul pe jos nu e singurul lucru la care te pricepi. Hai, curăță-ne, scumpu. Fă treabă bună și poate te lăsăm să pleci. Unde este sora mea? A spus că are ceva de rezolvat. Am rezolvat! M-am ocupat! Târfă, acum chiar o cauți cu lumânarea. Luați-o, băieți! Niște idioți inutili! 4 împotriva unei femei și tot au pierdut? Stilul ăla de luptă. Mi se pare mie sau luptă exact ca acei războinici secreți mercenari de elită. Dar toți sunt bărbați. A existat o singură femeie. Regina războinică! Tony? Ce s-a întâmplat? Nimic. Trebuie să-l sun pe domnul Cohen. Știi că Tony ăsta, sau cum îl cheamă, nu e suficient de bun pentru tine? Ce ai zice dacă ți-aș face cunoștință cu cineva mai bun? Cat, acela e Thomas Cohen. Ce părere ai? Dacă îți place să fac cunoștință. Ce? Cat, domnul Thomas este în topul Forbes 30 sub 30. E pe culmile succesului acum. Sigur nu s-ar uita vreodată la cineva ca mine. Ești sora mea, Grace. El trebuie să tindă mai sus aici. Nu mai glumi cu mine. Tony a spus că o să-l sune pe domnul Cohen. Cine știe dacă va răspunde? Dar rămite să vină la petrecere. Nu-ți face griji pentru asta, îi trimit invitația lui Thomas personal. Bună ziua, domnule Cohen! Sunt Tony Grant. Ați spus că sunteți din familia Grant? Tatăl meu a vorbit cu dumneavoastră acum câteva zile. Ați putea participa la petrecerea de logodnă a familiei noastre? Îmi pare rău, am lucruri mai importante de făcut. Promit că nu vă vom ocupa prea mult timp. Spune-i lui Thomas că invitația e din partea mea. Vocea aceea să fie oare regina războinică? Taci, nimeni ratat. Îmi întrerupe apelul cu domnul Cohen. Spune-i că Catherine Blackwood îi trimite invitația. Imediat ce aude numele meu va veni. Grace, te rog, controlează-ți sora. Dacă le enervează pe Thomas, familia mea poate pierde totul. Cat, te rog nu face lucrurile și mai dificile. Dar... te rog, te implor. Bine. Îl sun eu pe Thomas. Cu cine vorbeai chiar acum? Doar o femeie de serviciu proastă. Îmi pare foarte rău pentru deranj, domnule Cohen. Ai încredere în mine, Cat. Nu vrem să ne punem cu domnul Cohen. Te rog, nu face probleme. Nu e nicio problemă. Uite, îl sun chiar acum. De ce joacă teatru? Nu e nevoie să mă impresioneze. Las o baltă, n-are rost să o prăsez. Doar încearcă să mă facă să mă simt mai bine în legătură cu slujba ei. Bine, nu te opresc. Mă alătur lui Tony. Ne vedem înăuntru când termini. Bine. Vă rog, domnule Cohen, doar dați-ne o șansă. Ar însemna enorm dacă ați putea veni diseară. Am un apel urgent. Ce s-a întâmplat? Tocmai am auzit un al doilea telefon sunând. Am auzit că are o linie privată, dar doar o singură persoană are acces la ea. Femeia care comandă toate forțele speciale și care stă pe un buget de război de aproape $1 trilion. Regina războinică. Regina războinică? Să fie oare... Grace, ce e? Cat a spus că o să-l sune pe domnul Cohen. Chiar crezi că femeia asta de serviciu este regina războinică? Dacă ea e regina războinică, atunci eu sunt președintele Statelor Unite. Hai înăuntru să ne pregătim. Sora mea nu are nimic special.
Cum poate să fie ea regina războinică? Ce mă tot gândesc? Haide. Tommy! Bună, da, eu sunt. E o surpriză plăcută să primesc un apel de la tine. Stai calm, am doar ceva de discutat cu tine. Vrei să mi-o prezinți pe sora ta? Wow, asta e onoare. Eu vin imediat la Sterling. Ne vedem acolo. Perfect. Unde crezi că te duci, femeie de serviciu? Sterling găzduiește doar membrii privați astăzi. Sunt membru. Ai tupeul să intri aici? Deschide ochii. Familia Grant a închiriat tot locul pentru azi. Sunt aici pentru petrecerea de logodnă. Petrecerea de logodnă? Asta e bună! Ieși afară. Te anunțăm noi dacă avem vreo toaletă de frecat. Femeie de serviciu mizerabilă. Ai mult tupeu să vii aici prefăcându-te invitată? O cauți cu lumânarea. Cat? Ce? Minunat! Fantastic! Am înțeles. Thomas Cohen o să vină la petrecerea noastră. Grăbește-te, hai să intrăm și să ne pregătim. Să nu faci nimic care să-l jignească. Cred că am auzit-o pe sora mea. Sora ta e femeie în toată firea. Nu are nevoie ca tu să-i fii bună. Thomas Cohen e tot ce contează. Te rog, nu o da în bară. Ok? Nimic nu contează mai mult decât sora mea. Tu chiar crezi că nu pot trăi fără tine, nu? Păi... Bine. Sunt aici pentru logodna surorii mele. Chiar ai tipărit o invitație falsă! Familia Grant găzduiește această logodnă pentru grupul Blackwood? E clar că nu ai ce căuta aici, așa că ieși afară. Ieși afară odată cu gunoiul și nu mai băzâi pe aici ca o muscă. Sau poți să îngenunchezi, să-mi sorți pantoful și să dau invitația. Nu te îngrijorează ce va crede Grace când te vede cum mă tratezi? În curând o să fim familie cu Grace. Pe cine crezi că va crede? Pe noi? Sau pe o mincinoasă care freacă toalete? Grace e sora mea. Va fi mereu de partea mea. Penibil. Gunoi de pe stradă care se de drept sora lui Grace doar ca să mănânce gratis. Gărzi, dați-o afară pe boarfă. Este sora mea. Cat, ești bine? Este sora mea. Cat, ești bine? Nu-ți face griji. Sunt bine. Grace, nu te supăra? Nu știam că sora ta este așa. Tu ești eu. Cine s-ar fi gândit că sora ta ar fi o femeie de serviciu? Este femeie de serviciu, dar fiecare ban pe care l-a câștigat vreodată a câștigat cinstit și curat. Ea este cea care m-a ținut la școală. Fără ea nici n-aș fi aici. Cat, nu lăsa vorbele lor să te atingă. Te rog. Dacă n-ai fi tu, n-aș răsi nici o secundă cu ele. Nu-mi pasă ce spun. Tu! Ești doar o biată femeie de serviciu. Cum îndrăznești să ne jignești familia în felul ăsta? Cum îndrăznești să ne jignești familia în felul ăsta? Grace, asta e sora ta? Da, este. Păi, dacă vrei să participe la banchet, atunci trebuie să contribuie la cheltuieli. Fiul meu, Tony, a plătit fiecare bănuț pentru evenimentul de azi. Deci, dacă își plătește partea, poate participa. Mă scuzați, poftim? Asta e o nebunie. Nu mai poți niciodată să contribui. Draga mea, credeam că nu ai familie. Ne era milă de tine și din moment ce intri în familia noastră nu mai e nevoie să plătești nimic. Dar sora ta ar trebui să contribuie, ca dovadă de bună credință. Ești de acord cu asta? Grace, familia noastră are o reputație de protejat. Se uită lumea. Ce vor spune dacă o femeie de serviciu se află printre ei? Măcar dă-i o șansă să contribuie, să dovedească că merită să fie aici.
Aș fi foarte fericită să plătesc orice pentru logodna surorii mele. Dar, văzând familia în care se mărită, nu prea cred. Nu meritați. Ai grijă ce vorbești, femeie de serviciu. Singurul motiv pentru care stai aici este că Grace intră în familia noastră. Vorbe mari pentru cineva cu buzunarele goale. E în regulă, Cat. Am bani, plătesc eu. Grace. Cât vrei. Oh, nu mult. Doar 5 milioane de dolari. Ce? Asta e o nebunie! 5 milioane de dolari! Tony, banchetul ăsta n-a costat mai mult de 100.000. Doamne! Mamă, ce s-a întâmplat? E proiectul tatălui tău. Încă nu are fondurile necesare. Nu ți-am spus să-i ceri banii lui Grace? A spus că și ea e cam strâmtorată. Tony, am aprobat această căsătorie tocmai din cauza resurselor ei. Ea ar trebui să ne ajute. Dacă nici atât nu face, de ce să te căsătorești cu ea? Ea este sora mea. Ce-i cu tărăboiul ăsta? Doar sora lui Grace, femeia de serviciu, a încercat să se bage cu forța la petrecerea noastră de logodnă. Serios? Wow! Dacă vrea să intre în familie, atunci să plătească pentru participare. Asta ar rezolva problema noastră cu fondurile. Ăsta e jaf pe față! Costurile unei căsătorii merg mult dincolo de o petrecere de logodnă, draga mea. 5 milioane este de fapt o cerere destul de modestă. Ai dreptate. 5 milioane e destul de modest. Dar știi ceva? Problema e că tu nu valorezi atât. Cine naiba crezi că ești? Recunoaște că nu-ți permiți. Câte vieți de strâns gunoaie ți-ar trebui ca să faci 5 milioane de dolari? Nu păcălești pe nimeni. Nu vă mai luați toate de sora mea. Vreți 5 milioane de dolari? Bine, plătesc eu. Bună, am nevoie să transfer 5 milioane. Cum adică nu ne permitem acum? Nu pot strânge nici măcar 5 milioane amărâte. Nu pot strânge nici măcar 5 milioane amărâte. Ce rușine! Ce naiba e asta? Ce? Nu ți-a spus încă? Tony, cine este asta? Ea e femeia pe care o iubesc. Ce? Tony, chiar ai de gând să te căsătorești cu Grace. Dar ce are ea și nu am eu? Grace n-are o familie bogată, dar e o stea în ascensiune și se bucură de mult respect în lumea de afaceri. Și având în vedere cum merg proiectele familiei noastre acum, avem nevoie de sprijinul ei financiar. Atunci, eu ce ar trebui să fac? Nu-ți face griji. Chiar dacă mă voi căsători cu Grace, sunt doar al tău, Eva. Așa îmi tratezi sora? Crezi că o să scapi nepedepsit? Hai, te rog! Îl cunosc pe Tony cu mult înainte să o cunoască pe sora ta. În alte cuvinte, asta te face pe tine amantă. O, stai, nu e compania surorii tale în dificultate? Pariez că nici măcar 5.000 de dolari nu poate strânge acum. Orice s-ar întâmpla cu compania surorii mele e ceva ce pot rezolva în câteva secunde. Nu te amăgi. Știi ceva? Îi dau surorii tale 2 zile până va ajunge complet falita. Ce-ai spus? Doamna Grant, grupul Sinclair poate nu este un jucător de top în lumea afacerilor, dar tati mi-a spus că dacă mă lăsați să mă căsătoresc cu Tony, vom finanța compania dumneavoastră pe toată perioada dificilă, fără dobândă. Asta da! Așa arată onora adevărată. Tony, ai spus că voi fi a ta pentru totdeauna. Ai spus că niciodată nu vei... Grace, când am spus asta, compania ta duduia. Îndeplineai toate standardele familiei mele, dar acum ești doar o femeie de afaceri eșuată. Căsătoria cu tine nu ar face decât să tragă familia Grant în jos. Ia asta ca pe un semnal de alarmă. Wow! Acum că nu mai ești viitoarea mireasa lui Tony, ce mai cauți aici? Supraveghezi propria ta lungare?
Ieși afară! Cat, dar hei, nu e ca și cum n-ai avea nimic. Încă o ai pe sora ta care mătură gunoiul. Și ghișe, pentru că suntem atât de mărinimoși, o să lăsăm să fie servitoare în conacul familiei noastre. Măcar așa nu veți muri de foame. Destul! Nu avem timp să-l pierdem cu gunoaie umane. Domnul Cowan va ajunge curând, iar dacă jucăm bine cărțile, poate vom avea șansa să o întâlnim pe regina războinică. Așa că, hai să chemăm toți stiliștii. Coafură, machiaj, garderobă, vreau totul. Vreau ca viitoarea mea noră să strălucească ca un diamant. Scuteți-vă de efort. Mica voastră petrecere nu o să aibă loc. Taci din gură, frecătoare de toalete! Încerci să ne strici ziua cea mare? Grace e nebună, sora ta? Surioară, îmi pare rău. M-am înșelat în privința lui Tony. Hai să plecăm. De ce să plecăm? Noi nu suntem cei făcuți de rușine aici. Ei sunt, nu tu. Ar trebui doar să ne relaxăm, să privim spectacolul. Poftim? Auzi? De unde ai tu tupeul să debitezi asemenea prostii? Vai de mine! Halucinațiile sunt un efect secundar al sărăciei? Pentru că femeia asta sună de parcă se crede regina războinică. Oameni buni, femeia asta de serviciu e nebună. Nu vă mai pierdeți timpul cu ea. Nu ne permitem să enervăm și mai mult decât am făcut-o deja. Hai să plecăm. Doamne, nu cumva... E regina războinică? Sigur ea este. De ce poartă uniformă de femeie de serviciu? Nu te mișca! Cat! Ăștia sunt unii dintre cei mai puternici oameni din țară. Nu poți vorbi cu ei așa. Hei, ce se întâmplă? Wow! Dragă, arăți minunat! Ți se potrivește mult mai bine decât lui Grace. Sora femeii noastre de serviciu a spus că banchetul nostru nu va avea loc azi. Comic! Invitații vor ajunge curând. Ar trebui să ieșim. Hai să vedem ce s-a ales de Grace și de sora ei de pe fundul gropii. Plâng pe lângă tomberone sau ceva de genul. După voi, cuplu fericit. Iubitule... Nu se mișcă până nu le spun eu că pot. Ce? Asta e fata mea, Phoebs! Despre asta vorbesc. De ce te comporți așa? Nici măcar nu e fiica ta. Dar este. Phoebe, noua regină a grupului Watts. Este fiica mea. 3, 2, 1, împinge! Bună treabă! Respiră! 3, 2, 1, împinge! Felicitări! Este o fetiță! Ei, fata mea scumpă! Doar pe tine te mai am, mica mea speranță. Edith, ești prietena mea cea mai bună. Fetele noastre au aceeași zi de naștere, de parcă universul îmi mai dă o șansă ca să pot îndrepta totul. Soțul tău a murit conducând pentru noi, pentru mine. Mă gândesc la asta în fiecare zi, Edith. Mereu o să mă învinovățesc. Îți datorez ție și bebelușului tău totul. Iubire, să cumpărăm casa de lângă și să-i o dăm lui Edith. O să fim vecini
Ne vom crește fetele una lângă alta. Ca pe surori. Mulțumesc, Claire. Edith? O, Doamne! Bebelușul meu! Stai. Ești sigură de asta, Edith? Dacă află Claire... Nu o să afle. Doarme dusă. Târfa aia arogantă. Ce are ea și eu nu am? Nu e mai deșteaptă, nu e mai sexy, e doar norocoasă, născută cu totul pus pe tavă. Directoare? Directoare pe naiba! Și după are și tupeul să mă facă secretara ei, de parcă îmi face un favor. Soțul meu minunat, tot ce trebuia să facă era să se prefacă șofer, să se apropie de Claire și să o distrugă. Idiotul a reușit să se omoare singur înainte să încerce măcar. Dacă nu o pot învinge așa, o să o fac să îmi crească fata ca pe o prințesă. Și o să-i cresc fica în iad. O să-i fac eu îngerașul iubit să plătească pentru tot prin ce am trecut eu. E ok, fetița mea. Nu o să las pe nimeni să te rănească. Vreau să văd că încerci să-mi rănești fata. Mamă, tată, cum arăt? Absolut superbă! Fata mea poate purta și un sac și tot ar fi în centrul atenției. Phoebe, arăți de-a dreptul minunat! Ai vrea să vezi cadoul pe care l-am luat? Sigur, mătușă Edith, îmi place tot ce mi-ai tu. Ce îngeraș scump ești! Frumoasă și politicoasă, nu ca asta. Proastă ca o piatră, cine știe de unde am moștenit asta? Edith, ai lovit-o iar pe Lucy? Nu poți crește un copil așa, trebuie să fie o soluție mai bună. Așa merită. E mereu morocănoasă, de parcă lumea îi datorează ceva. E mereu nesuferită. Doar privind-o îmi face pielea de găină. Ce, ai nevoie de invitație să-i spui bună lui Phoebe? Scuze, mamă, nu am vrut eu... Doamne, Edith, e fica ta, nu un sac de box. O tratezi de parcă e fata inamicului tău sau ceva de genul. Oh, e chiar un blestem. Are noroc că nu am îngropat-o încă. Gata! Vine ziua lor de naștere. Vrei să o vadă toată lumea în halul ăsta? Phoebes, iubito, du-o pe Lucy sus. Ajută-o cu rănile. Deci, se aude că îi vei lăsa compania lui Phoebe la petrecere. E adevărat? Da, ăsta e planul. De ce? Eram curioasă. Phoebes e o stea. E născută să conducă. Perfect. Phoebe e sângele meu. Cum vei semna actele, o iau înapoi și te voi arunca în stradă fără niciun ban. Tu chiar crezi că fata pe care o chinui de 18 ani e a mea? Abia aștept să văd cum ți se va nărui lumea când vei afla adevărul. Eu nu vreau să-ți murdăresc covorul. E un covor, nu un exponat. Dacă se murdărește, îl curățăm. Haide! Camera ta e superbă, exact ca tine. Mama ta mi-a dat asta. Dar vreau să o ai tu. O să stea mult mai bine decât mie. Nu pot. E a ta și dacă mă vede mama cu lucrurile tale, o să mă omoare. Lucy, te apăr eu. Și oricum, vine și ziua ta în curând. E un cadou dat mai devreme. Mersi, Phoebes.
Fata, arăți incredibil! Mamă, nu e superbă cu rochia asta? E minunată. Lipsesc doar pantofii potriviți. Sunt cadoul meu de ziua ta de naștere. Hai, probează-i, vreau să văd. Oh, mătușă Claire, mulțumesc! Voi sunteți singurele drăguțe cu mine. Hoață mică! Îi furi rochia lui Phoebe acum? Mătușa Edith, oprește-te! Eu i-am dat-o! Oh, i-ai dat-o tu? Ție nu ți-a plăcut? E ok! Uite, ieșim împreună și îți mai cumpăr 10! Poți alege tu! Nu despre asta e vorba! Petrecere în 2 zile. Facem 18 ani. Am dulapuri pline de haine, dar Lucy nu are nici măcar o rochie bună. Nu a purtat nimic nou de ani de zile. Oh, iubito, ești prea drăguță pentru binele tău. Plus, să dai haine de designer gunoaielor ca ea e o risipă de material. Te rog, nu mai vorbi așa despre ea. E crunt. La cât de nesimțită e, nu cred că o deranjează. Dă-o jos! Pantofii, rochia, tot! Nu ne jucăm de-a prințesa. Pantofii sunt cadoul meu pentru Lucy. Spune-mi, Edith, chiar vrei să vină la majoratul ei cu nimic frumos de îmbrăcat? De ce nu? Adică asta merită. Fetele ca ea nu se joacă de-a îmbrăcatul. Edith, e fiica ta, cum poți spune asta? Haide, nu este vreo păpușă de porțelan. Plus că puțină disciplină n-a omorât pe nimeni. La ce naiba te uiți? Am zis dă-o jos. Acum! Tot nu te miști? Ok, te ajut eu. Nu! Nu, mamă, te rog! Nu, stop! Scuze! Mamă, îmi pare rău! Oh, Doamne, Lucy, sângerezi! Nu atinge, Phoebs, e murdară! Ratată jalnică! Uite, i-ai stricat rochia lui Phoebe! De ce nu vrei să mori odată? Mamă, îmi pare rău! Nu-mi spune așa! Nu mai plânge! Ridică-te! Cere-i scuze lui Phoebe! Ajunge! Uită-te la ea! E îngrozită! Oh, Phoebe! Te-a speriat? E numai vina ta! Neisprăvit-o! Ieși, naibii, afară de aici! Nu vreau să murdărești covorul lui Phoebe cu sângele tău murdar! Mamă, îmi pare rău, mamă! Mamă, Lucy nu e fata lui Edith? De ce e așa de rea cu ea? Aș vrea să știu, iubito. Poate pierderea tatălui lui Lucy așa tânără a afectat-o. Poate a schimbat-o în moduri pe care nu le-am realizat. Ar trebui să facem ceva. A sunat groaznic. Nu e treaba noastră, iubito. Edith, când o să afli în sfârșit că fata pe care ai torturat-o în toți anii ăștia e sânge din sângele tău, sper că te va roade pe dinăuntru. Salut! Bună! Mulțumesc! Mătușe Edith! Doamne, Edith, ce a pățit Lucy la picior? Oh, i-a stricat rochia lui Phoebe, deci a fost pedepsită pe măsură. Oh, haide, nu face scandal. Copiii își revin repede, e bine. Edith, astăzi e și majoratul lui Lucy. Orice s-ar întâmpla, nu pui mâna pe ea, mai ales astăzi. Relaxează-te, dacă îmi face probleme, o aruncăm la subsol. Nu o lăsăm să strice ziua lui Phoebe, nu cu energia ei rea. Exact! Azi este doar despre Phoebe. Lucy e aici doar ca să te ajute cu rochia și să tacă din gură. E fiica ta, Edith, nu servitoarea lui Phoebe. Oh, Claire, sunt doar secretara ta, ții minte? Deci e clar că Lucy nu e la același nivel ca Phoebe. Și în plus să te ajute cu rochia e un privilegiu pentru Lucy. Phoebe, ce-ai pățit la mână? De ce e bandajată? Claire? Cum ai lăsat-o să se rănească la mână? E doar o zgârietură, Edith, e bine. Câteva zile și își revine. Știi cum sunt copiii. Cum
poți spune asta? Mâna aia valorează milioane, nu înțelegi? Ajunge! Din cauza ta s-a rănit la picior. I-ai distrus camera bătând-o pe Lucy. Ai spart sticla. Strângea după tine atunci când s-a tăiat. De ce nu făcea servitoarea asta? Ce fel de părinți își lasă copilul să-și adune cioburile? Phoebe e matură, are grijă de propriul ei spațiu. E doar o zgârietură mică, Edith, dar mâna lui Lucy e tăiată toată și bandajată. Nu e același lucru. Lucy e tare, e făcută pentru asta. Să nu îndrăznești să le compari. Bine, hai să ne calmăm. Doamnă Watts, nu o lua personal, sora mea exagerează uneori când e vorba de Phoebe, ok? Da, adică o să moștenească milioane, nu? O să semneze tranzacții de milioane într-o zi? Pe când Lucy e făcută să spele podele. Dacă își strică mâinile, cui îi pasă? Pentru asta le are. Deci, lasă-mă să înțeleg. Nici nu clipești când fiica ta sângerează, dar fata mea are o mică tăietură și îți ieși din minți? Dacă nu știam mai bine, aș fi zis că Phoebe e fiica ta. Claire! Păi suntem cele mai bune prietene din totdeauna. Mereu am tratat-o pe Phoebe ca și cum ar fi a mea. Și cum să nu o iubești? Phoebe a fost un îngeraș dulce din prima zi. Da, adică Lucy nu se compară cu Phoebe. Phoebs, iubito, ai doar un lucru de făcut. Doar bucură-te de viață. Adică părinții tăi sunt plini de bani. Fă-i să-ți cumpere pantofi și genți și tot ce strălucește. Lasă chestiile plictisitoare, să car, să cureți. Lasă-o pe Lucy. De asta e ea aici. Îți tratezi propria fiică ca pe o servitoare. Oare îți vei păstra zâmbetul ăla când afli adevărul? Oh, Claire, ai pregătit actele pentru acțiuni? Da, am făcut-o. Iar o face-i strici surpriza cea mare fiicei mele. Stai, serios? Mamă, am doar 18 ani. Deja îmi dai acțiuni în companie? Normal că-ți dă, Phoebs! Ești minunată, ești frumoasă, ești născută să conduci și sunt așa mândră de tine, iubito. Păi, ea e mândria și lumina mea. Nimeni nu se compară și vreau să zic nimeni nu se compară cu fata mea. Dă-te mare, Claire. Odată ce Phoebe primește acțiunile, voi da vestea bombă. Compania ta va fi a mea. Alo? Rezultatele sunt gata. O să-i zic fratelui meu să le ia. Mătușa Edith, ce rezultate? Doar o surpriză pe care o pregătesc. Una pe care nu o vei uita. Alta? Deja mi-ai dat atât de multe. Oh, ai încredere în mine, iubito. O să înțelegi totul foarte curând. În regulă, toată lumea e aici. Haideți să intrăm. Păstrează vestea cea mare pentru public, ok, Edith? Continuă să zâmbești, Claire, pentru că derapajul tău public este tot ce am visat. Mișcă! Hei, ce mai faci? Bună, arăți bine. Cine este lângă Phoebe? De ce e îmbrăcat așa? E servitoarea ei? Nici nu își ridică capul. E un fel de pedeapsă? Stă lângă Phoebe. Sunt ca lebăda și rățușca cea urâtă. Claire, spui că suntem prietene, dar atitudinea ta de regină moralistă îmi provoacă greață. Ghici ce? Îți calc mica prințesă în picioare de 18 ani. E timpul să vezi și tu cum e. Mulțumesc tuturor că ați venit să o sărbătoriți pe fiica mea, Phoebe Watts, la majoratul ei. Bravo, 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 bravo. Bravo. Astăzi avem încă o aniversare specială de 18 ani, fiica prietenei mele, Lucy. Stai, ea nu lucrează aici? Cine își trimite copilul îmbrăcat așa? Oh, nici un pic de stil. Unde e mama ei? Majoritatea dintre voi îi știți povestea lui Phoebe. Admisă la Harvard Business School la 15 ani, a absolvit la 17 ani și deja e pe val în grupul Watts. Asta e fata mea, deșteaptă, frumoasă, clar a moștenit asta de la mine. Deci, astăzi anunț oficial. Astăzi îmi transfer toate acțiunile mele la grupul Watts lui Phoebe.
La mulți ani, iubita mea! Acum ești acționara principală a grupului Watts. Ăsta e cadoul meu pentru tine. Primul tău pas în viața de adult și prima ta provocare reală. În sfârșit! Acum să înceapă show-ul! Mamă? Și dacă o dau în bară? Hei, uită-te la mine! Ești fiica mea. Eu nu m-am înșelat niciodată, iubito. Mai ții minte vacanța la schi când aveai 8 ani? În vârful pârtiei îți tremurau genunchii. Uită-te la tine acum. Nivel avansat, certificat. Câștigi toate competițiile fără efort. Ești mai puternică decât crezi. Așa e, fata mea. Ești o stea, exact ca mama ta, născută să poarte coroana. Te vei descurca, Phoebe. Toți te susținem. Super! Mulțumesc, mamă. Nu o să te dezamăgesc. O să conduc grupul Watts ca la carte. Îl duc mai departe decât a fost vreodată. Asta e fata mea, Phoebs! Despre asta vorbesc. De ce te comporți așa? Nici măcar nu e fiica ta. Dar este. Phoebe noua regină a grupului Watts. Este fiica mea. Nu pot să cred. Acest Mătușă Edith, despre ce vorbești? Nu mai spune mătușă Edith. Cuvântul pe care îl cauți e mamă. Mamă, eu... Și iată-ne, să înceapă spectacolul. Edith, ți-ai ieșit din minți? Nu suntem în neveste disperate. Nu poți spune așa tâmpenii fără motiv. Ieri am dus-o pe Lucy la spital. Unul dintre doctorii de acolo m-a recunoscut. A izbucnit în lacrimi și a spus că el ne-a schimbat bebelușii la naștere. Nu a mai rezistat vinovăției și vrea doar să rezolve totul. Edith, spune-mi, te rog, că glumești. Ăsta chiar nu e momentul potrivit pentru dramele tale penibile. Da, bună încercare. Noi am crescut-o pe Phoebe. Nu are cum să fie a ta. Edith, știu cât de mult ții la Phoebe, dar te-ai gândit vreodată ce i-ar face asta lui Lucy? Mamă? Ea? Eu am hrănit-o, îmbrăcat-o, i-am plătit 18 ani de școală. E mai mult decât suficient. Acum vreau înapoi ce al meu. Fiica mea reală, Phoebe. Uite-te la ea, Edith. Ai znopit-o în bătaie și acum stai aici și te crezi o mamă bună? Se numește disciplină. Oh. V-am făcut o favoare. Nu am lăsat-o să devină o prințesă răsfățată. Uite, mersi din suflet că ai crescut-o așa bine pe Phoebe, dar o preiau eu de aici. Deci, Edith, ești absolut sigură că Phoebe e fiica ta? Nu sunt proastă. Știam că o să apară întrebări și de asta am făcut un test ADN. Josh se întoarce imediat cu rezultatele. Nu are cum. O, ce naiba? Tu chiar ai făcut un test ADN? Normal că da. Și știința nu minte. Phoebs, asta e marea surpriză a mamei? Îți place? Mamă? Nu? Ea nu e mama ta, eu sunt. Sunt mama ta adevărată. Doamne, Edith, destul! Rezultatele nici nu sunt aici, n-ai niciun drept asupra ei. O să ajungă imediat. Am pierdut 18 ani cu fata mea și nu voi mai pierde nicio secundă. Spune-mi, Edith, chiar ești sigură că Phoebe e a ta? Nu cred că ea Oare știe ceva? Normal că sunt sigură, doar eu le-am schimbat. Nu am nevoie de vreo foaie de hârtie să-mi spună ce știu deja. Toți vă comportați de parcă Phoebe nu e a mea. De ce? Lucy nu e destul de bună pentru voi? Nu e chiar Phoebe, dar e o servitoare destul de bună. Dacă nu o vrei ca fiică, o poți păstra ca să facă curățenie. Dacă obosești, te enervezi, doar dai câteva palme, șuturi, face față. Știe să suporte o bătaie.
bine? Ratat-o mică ce ești, nici măcar părinții tăi reali nu te vor. Destul! N-am privit-o de sus pe Lucy și nu o să o fac vreodată. Dacă tragem concluzii pripite, nu o să rezolvăm nimic. Doar o să le rănească pe amândouă. Încă ții cu dinții de basmul tău frumos. Raportul e pe drum și când ajunge, o să fiu chiar aici, să te văd cum te destrami. Claire, înțeleg, e dureros să renunți. Te uiți la Lucy și nu o vezi pe fiica la care ai visat. Dar eu sunt mama lui Phoebe. Doar îmi iau înapoi ce e al meu de drept. Nu o asculta, Claire. Noi am crescut-o pe Phoebe. Am fost acolo la fiecare pas, fiecare julitură. Asta nu dispare doar cu câteva cuvinte și o hârtie. Claire, i-ai dat viața ta acelei fete. Adică am văzut toți, timpul tău, inima ta, tot. Tot ce este Phoebe este datorită ție. Nu poți pur și simplu să-i dai asta cuiva ca ea. Edith? Ăsta e raportul, dă-mi-l. Edith, dacă nu va scrie ce crezi tu că scrie, dacă te înșeli, Phoebe e a mea. Nu mă crezi? Testul îți va închide gura. Ieși afară. Nu ești în poziție să-mi spui tu mie ce să fac. Duceți-o în garaj. Învățați-o ce înseamnă respectul. Hai, curăță-ne, scumpu. Fă treabă bună și poate te lăsăm să pleci. Atenție! Bine ați revenit, doamnă, și felicitări pentru încă o misiune sub acoperire reușită. Nici n-ați avut timp să vă schimbați încă. Voi aranja să fie trimise niște ținute formale. Nu e timp. Duceți-mă direct la hotelul Sterling Grand. Nu pot întârzia la petrecerea de logodnă a surorii mele. Deplasarea! Hei! Nu e frumos ce ai făcut. Doar spăl duhora de pe femeia de serviciu. Atac! Omorâți monstrul împuțit! M-a împins! Ce naiba i-ai făcut fiului meu? Ea e de vină! M-a împins! Bate-o, mami! Haide! Ai ceva la cap? E doar un copil! Ca să fie clar, nici măcar nu l-am atins. Nici măcar cu un deget. Poți să verifici camerele de supraveghere dacă vrei. Probabil doar a vrut să se joace. În loc să-l îmbrâncești, ai fi putut să-l refuzi politicos. Fii mulțumită că te-a băgat în seamă. Nu am timp de asta, trebuie să ajung la o logodnă. Știi ce e amuzant? Și eu merg la petrecerea de logodnă. Și mireasa, Grace Blackwood, cea mai de succes tânără din California, da, e cea mai bună prietena mea. Grace? Mhm. Aceeași Grace care și-a dus compania la 100 de milioane în mai puțin de un an. Iar acum se căsătorește în familia Grant, una dintre cele mai bogate dinastii din țară. Dar nu m-aș aștepta ca o femeie de serviciu să știe asta. Ea este Grace Blackwood, fondatoarea Blackwood Group. Joacă inteligent, dragă. Dacă te place, am dat lovitura. Bine, mamă! Îmi cer scuze pentru întârziere. Traficul a fost groaznic. Domnișoară Blackwood, este în regulă. Surioară, ești în regulă? Surioară? Surioară? Tu o cunoști pe sora mea? Nu, eu... Nu a fost o introducere prea prietenoasă. Luați-i de aici. Grace, te rog! O să mă revanșez față de tine, jur! Eu vă pot găzdui pe amândouă data viitoare! Oricine îmi jignește sora, nu primește o a doua șansă. Gărzi? Nu! Așteaptă! Așteaptă! Mi-a fost
Și ești mult prea mare ca să mai stai agățată de mine așa. Cui pasă că m-am mărit? Mi-ai promis că vei fi mereu alături de mine, indiferent de cât îmbătrânim. Nu te îngrijora, Grace. Chiar dacă mama și tata nu ne mai vor, tu ești încă alături de mine. De acum înainte, voi avea eu grijă de tine. Eu voi fi familia ta. Ai sacrificat atât de mult pentru mine ca să mă trimiți la școală. Iar acum eu mă descurc excelent în companie și m-am mărit în familia Grand. E rândul meu să am grijă de tine. Ei bine, n-a fost tocmai un sacrificiu să am grijă de surioara mea. Cat, o femeie de serviciu nu are o viață ușoară. Poate e timpul să-i spun. Ei bine... de fapt... Grace, cât mai ai de gând să mă faci să aștept? Cat, el este logodnicul meu, Tony. Tony? Ea este... Serios, Grace? E petrecerea noastră de logodnă, de ce ai adus o femeie de serviciu aici? Cu uniforma aia împuțită, ce altceva ar putea fi în afară de cineva care freacă toalete? Ce, se presupune că e vreun invitat special? Tony, ea este sora mea. Oh, la naiba! Mi-am uitat poșeta în mașină. Ține-i companie surorii mele. Mă întorc imediat. N-aș fi crezut că sora lui Grace ar lucra ca o femeie de serviciu. N-aș fi crezut că sora mea s-ar mulțumi cu un bărbat care se poartă ca un căcat. Familia Grant este cu mult peste nivelul tău. Oaspeții de azi sunt elita elitei. Pe bune, dacă aș fi în locul tău, aș pleca înainte să o faci de râs pe Grace. Ori pe tine. Singura persoană pe care vreau să văd este sora mea. Nu contează ce crede altcineva. Poate că Grace te suportă, dar familia mea nu. Oamenii de serviciu nu au ce căuta la petrecerile Grant. Ieși afară. Nu ești în poziție să-mi spui tu mie ce să fac. Duceți-o în garaj. Învățați-o ce înseamnă respectul. Gărzi? Ar fi trebuit să pleci când ai avut ocazia. Dezgustător. Dintre toți oamenii pe care îi puteai scoate din sărite, tocmai pe Tony Grant l-ai găsit. Mare prostie. Cu o față frumoasă ca a ta, poate că spălatul pe jos nu e singurul lucru la care te pricepi. Hai, curăță-ne, scumpo. Fă treabă bună și poate te lăsăm să pleci. Unde este sora mea? A spus că are ceva de rezolvat. Am rezolvat! M-am ocupat! Târfă, acum chiar o cauți cu lumânarea. Luați-o, băieți! Niște idioți inutili! 4 împotriva unei femei și tot au pierdut? Stilul ăla de luptă mi se pare mie sau luptă exact ca acei războinici secreți mercenari de elită. Dar toți sunt bărbați. A existat o singură femeie. Regina războinică! Tony? Ce s-a întâmplat? Nimic. Trebuie să-l sun pe domnul Cohen. Știi că Tony ăsta, sau cum îl cheamă, nu e suficient de bun pentru tine? Ce-ai zice dacă ți-aș face cunoștință cu cineva mai bun? Cat, acela e Thomas Cohen. Ce părere ai?
Dacă îți place să fac cunoștință. Ce? Cat, domnul Thomas este în topul Forbes 30 sub 30. E pe culmile succesului acum. Sigur nu s-ar uita vreodată la cineva ca mine. Ești sora mea, Grace. El trebuie să tindă mai sus aici. Nu mai glumi cu mine. Tony a spus că o să-l sune pe domnul Cohen. Cine știe dacă va răspunde, dar rămite să vină la petrecere. Nu-ți face griji pentru asta, îi trimit invitația lui Thomas personal. Bună ziua, domnule Cohen! Sunt Tony Grant. Ați spus că sunteți din familia Grant? Tatăl meu a vorbit cu dumneavoastră acum câteva zile. Ați putea participa la petrecerea de logodnă a familiei noastre? Îmi pare rău, am lucruri mai importante de făcut. Promit că nu vă vom ocupa prea mult timp. Spune-i lui Thomas că invitația e din partea mea. Vocea aceea să fie oare regina războinică? Taci, nimeni neratat. Îmi întrerupe apelul cu domnul Cohen. Spune-i că Catherine Blackwood îi trimite invitația. Imediat ce aude numele meu va veni. Grace, te rog, controlează-ți sora. Dacă le enervează pe Thomas, familia mea poate pierde totul. Cat, te rog, nu face lucrurile și mai dificile. Dar... te rog, te implor. Bine. Îl sun eu pe Thomas. Cu cine vorbeai chiar acum? Doar o femeie de serviciu proastă. Îmi pare foarte rău pentru deranj, domnule Cohen. Ai încredere în mine, Cat. Nu vrem să ne punem cu domnul Cohen. Te rog, nu face probleme. Nu e nicio problemă. Uite, îl sun chiar acum. De ce joacă teatru? Nu e nevoie să mă impresioneze. Las o baltă, n-are rost să o prăsez. Doar încearcă să mă facă să mă simt mai bine în legătură cu slujba ei. Bine, nu te opresc. Mă alătur lui Tony. Ne vedem înăuntru când termini. Bine. Vă rog, domnule Cohen, doar dați-ne o șansă. Ar însemna enorm dacă ați putea veni diseară. Am un apel urgent. Ce s-a întâmplat? Tocmai am auzit un al doilea telefon sunând. Am auzit că are o linie privată, dar doar o singură persoană are acces la ea. Femeia care comandă toate forțele speciale și care stă pe un buget de război de aproape $1 trilion. Regina războinică. Regina războinică? Să fie oare... Grace, ce e? Cat a spus că o să-l sune pe domnul Cohen. Chiar crezi că femeia asta de serviciu este regina războinică? Dacă ea e regina războinică, atunci eu sunt președintele Statelor Unite. Hai înăuntru să ne pregătim. Sora mea nu are nimic special. Cum poate să fie ea regina războinică? Ce mă tot gândesc? Haide. Tommy! Bună, da, eu sunt. E o surpriză plăcută să primesc un apel de la tine. Stai calm, am doar ceva de discutat cu tine. Vrei să mi-o prezinți pe sora ta? Wow, asta e onoare. Eu vin imediat la Sterling. Ne vedem acolo. Perfect. Unde crezi că te duci, femeie de serviciu? Sterling găzduiește doar membrii privați astăzi. Sunt membru. Ai tupeul să intri aici? Deschide ochii. Familia Grant a închiriat tot locul pentru azi. Sunt aici pentru petrecerea de logodnă. Petrecerea de logodnă? Asta e bună! Ieși afară. Te anunțăm noi dacă avem vreo toaletă de frecat. Femeie de serviciu mizerabilă. Ai mult tupeu să vii aici prefăcându-te invitată? O cauți cu lumânarea. Cat? Ce? Minunat! Fantastic! Am înțeles. Thomas Cohen o să vină la petrecerea noastră. Grăbește-te, hai să intrăm și să ne pregătim. Să nu faci nimic care să-l jignească. Cred că am auzit-o pe sora mea. Sora ta e femeie în toată firea. Nu are nevoie ca tu să-i fii bună. Thomas Cohen e tot ce contează. Te rog, nu o da în bară. Ok? Nimic nu contează mai mult decât sora mea. Tu chiar crezi că nu pot trăi fără tine, nu? Păi... Bine...
Sunt aici pentru logodna surorii mele. Chiar ai tipărit o invitație falsă! Familia Grant găzduiește această logodnă pentru grupul Blackwood? E clar că nu ai ce căuta aici, așa că ieși afară. Ieși afară odată cu gunoiul și nu mai băzâi pe aici ca o muscă. Sau poți să îngenunchezi, să-mi sorzi pantoful și să dau invitația. Nu te îngrijorează ce va crede Grace când te vede cum mă tratezi? În curând o să fim familie cu Grace. Pe cine crezi că va crede? Pe noi? Sau pe o mincinoasă care freacă toalete? Grace e sora mea. Va fi mereu de partea mea. Penibil! Gunoi de pe stradă care se dă drept sora lui Grace doar ca să mănânce gratis. Gărzi, dați-o afară pe boarfă! Este sora mea. Cat, ești bine? Este sora mea. Cat, ești bine? Nu-ți face griji. Sunt bine. Grace, nu te supăra? Nu știam că sora ta este așa. Tu ești eu. Cine s-ar fi gândit că sora ta ar fi o femeie de serviciu? Este femeie de serviciu, dar fiecare ban pe care l-a câștigat vreodată a câștigat cinstit și curat. Ea este cea care m-a ținut la școală. Fără ea nici n-aș fi aici. Cat, nu lăsa vorbele lor să te atingă. Te rog. Dacă n-ai fi tu, n-aș răsi nici o secundă cu ele. Nu-mi pasă ce spun. Tu ești doar o biată femeie de serviciu. Cum îndrăznești să ne jignești familia în felul ăsta? Cum îndrăznești să ne jignești familia în felul ăsta? Grace, asta e sora ta? Da, este. Păi, dacă vrei să participe la banchet, atunci trebuie să contribuie la cheltuieli. Fiul meu, Tony, a plătit fiecare bănuț pentru evenimentul de azi. Deci, dacă își plătește partea, poate participa. Mă scuzați, poftim? Asta e o nebunie. Nu mai poți niciodată să contribui. Draga mea, credeam că nu ai familie. Ne era milă de tine. Și din moment ce intri în familia noastră, nu mai e nevoie să plătești nimic. Dar sora ta ar trebui să contribuie, ca dovadă de bună credință. Ești de acord cu asta? Grace, familia noastră are o reputație de protejat. Se uită lumea. Ce vor spune dacă o femeie de serviciu se află printre ei? Măcar dă-i o șansă să contribuie, să dovedească că merită să fie aici. Aș fi foarte fericită să plătesc orice pentru logodna surorii mele. Dar, văzând familia în care se mărită, nu prea cred. Nu meritați. Ai grijă ce vorbești, femeie de serviciu. Singurul motiv pentru care stai aici este că Grace intră în familia noastră. Vorbe mari pentru cineva cu buzunarele goale. E în regulă, Cat. Am bani, plătesc eu. Grace. Cât vrei. Oh, nu mult. Doar 5 milioane de dolari. Ce? Asta e o nebunie! 5 milioane de dolari! Tony, banchetul ăsta n-a costat mai mult de 100.000. Doamne! Mamă, ce s-a întâmplat? E proiectul tatălui tău. Încă nu are fondurile necesare. Nu ți-am spus să-i ceri banii lui Grace? A spus că și ea e cam strâmtorată. Tony, am aprobat această căsătorie tocmai din cauza resurselor ei. Ea ar trebui să ne ajute. Dacă nici atât nu face, de ce să te căsătorești cu ea? Ea este sora mea. Ce-i cu tărăboiul ăsta? Doar sora lui Grace, femeia de serviciu, a încercat să se bage cu forța la petrecerea noastră de logodnă. Serios? Wow! Dacă vrea să intre în familie, atunci să plătească pentru participare. Asta ar rezolva problema noastră cu fondurile. Ăsta e jaf pe față! Costurile unei căsătorii merg mult dincolo de o petrecere de logodnă, draga mea. 5 milioane este de fapt o cerere destul de modestă. Ai dreptate. 5 milioane e destul de modest. Dar știi ceva? Problema e că tu nu valorezi atât. Cine naiba crezi că ești? Recunoaște că nu-ți permiți. Câte vieți de strâns gunoaie ți-ar trebui ca să faci 5 milioane de dolari? Nu păcălești pe nimeni. Nu vă mai luați toate de sora mea. Vreți 5 milioane de dolari? Bine,
Plătesc eu. Bună. Am nevoie să transfer 5 milioane. Cum adică nu ne permitem acum? Nu pot strânge nici măcar 5 milioane amărâte. Nu pot strânge nici măcar 5 milioane amărâte. Ce rușine! Ce naiba e asta? Ce? Nu ți-a spus încă? Tony, cine este asta? Ea e femeia pe care o iubesc. Ce? Tony, chiar ai de gând să te căsătorești cu Grace. Dar ce are ea și nu am eu? Grace n-are o familie bogată, dar e o stea în ascensiune și se bucură de mult respect în lumea de afaceri. Și având în vedere cum merg proiectele familiei noastre acum, avem nevoie de sprijinul ei financiar. Atunci, eu ce ar trebui să fac? Nu-ți face griji. Chiar dacă mă voi căsători cu Grace, sunt doar al tău, Eva. Așa îmi tratezi sora? Crezi că o să scapi nepedepsit? Hai, te rog! Îl cunosc pe Tony cu mult înainte să o cunoască pe sora ta. În alte cuvinte, asta te face pe tine amantă. O, stai, nu e compania surorii tale în dificultate? Pariez că nici măcar $5.000 nu poate strânge acum. Orice s-ar întâmpla cu compania surorii mele e ceva ce pot rezolva în câteva secunde. Nu te amăgi. Știi ceva? Îi dau surorii tale 2 zile. Până va ajunge complet falita. Ce-ai spus? Doamna Grant, grupul Sinclair poate nu este un jucător de top în lumea afacerilor, dar tati mi-a spus că dacă mă lăsați să mă căsătoresc cu Tony, vom finanța compania dumneavoastră pe toată perioada dificilă, fără dobândă. Asta da! Așa arată onoarea adevărată. Tony, ai spus că voi fi a ta pentru totdeauna. Ai spus că niciodată nu vei... Grace, când am spus asta, compania ta duduia. Îndeplineai toate standardele familiei mele, dar acum ești doar o femeie de afaceri eșuată. Căsătoria cu tine nu ar face decât să tragă familia Grant în jos. Ia asta ca pe un semnal de alarmă. Wow! Acum că nu mai ești viitoarea mireasa lui Tony, ce mai cauți aici? Supraveghezi propria ta lungare? Ieși afară! Cat, dar hei, nu e ca și cum n-ai avea nimic. Încă o ai pe sora ta care mătură gunoiul. Și ghișe, pentru că suntem atât de mărinimoși, o să lăsăm să fie servitoare în conacul familiei noastre. Măcar așa nu veți muri de foame. Destul! Nu avem timp să-l pierdem cu gunoaie umane. Domnul Cowan va ajunge curând, iar dacă jucăm bine cărțile, poate vom avea șansa să o întâlnim pe regina războinică. Așa că, hai să chemăm toți stiliștii. Coafură, machiaj, garderobă, vreau totul. Vreau ca viitoarea mea noră să strălucească ca un diamant. Scuteți-vă de efort. Mica voastră petrecere nu o să aibă loc. Taci din gură, frecătoare de toalete! Încerci să ne strici ziua cea mare? Grace e nebună, sora ta? Surioară, îmi pare rău. M-am înșelat în privința lui Tony. Hai să plecăm. De ce să plecăm? Noi nu suntem cei făcuți de rușine aici. Ei sunt, nu tu. Ar trebui doar să ne relaxăm, să privim spectacolul. Poftim? Auzi? De unde ai tu tupeul să debitezi asemenea prostii? Vai de mine! Halucinațiile sunt un efect secundar al sărăciei? Pentru că femeia asta sună de parcă se crede regina războinică. Oameni buni, femeia asta de serviciu e nebună. Nu vă mai pierdeți timpul cu ea. Cat, nu ne permitem să enervăm și mai mult decât am făcut-o deja. Hai să plecăm.
Doamne, nu cumva... E regina războinică? Sigur ea este? De ce poartă o uniformă de femeie de serviciu? Nu te mișca! Cat! Ăștia sunt unii dintre cei mai puternici oameni din țară. Nu poți vorbi cu ei așa. Hei, ce se întâmplă? Wow! Dragă, arăți minunat! Ți se potrivește mult mai bine decât lui Grace. Sora femeii noastre de serviciu a spus că banchetul nostru nu va avea loc azi. Comic! Invitații vor ajunge curând. Ar trebui să ieșim. Hai să vedem ce s-a ales de Grace și de sora ei de pe fundul gropii. Plâng pe lângă tomberone sau ceva de genul. După voi, cuplu fericit. Iubitule... Nu se mișcă până nu le spun eu că pot. Ce?